Am un anunț foarte important de spus pentru toți oamenii care mă urmăresc pe mine pe YouTube. Atâta am de spus. Dacă vreți să vă jucați cu mine niște Brawl Stars sau orice joc, mă găsiți aici pe acest cont, robertcon17, mă contactați pe Instagram la conea.ro și o să facem videoclipuri aproape de toată săptămâna. Voi să-mi dați numărul vostru de telefon, codul de la friend, la Brawl Stars sau la ce vreți și o să jucăm, o să facem un episod pentru acest canal. Atât am avut de spus, știu că nu o să se vadă nimic, dar o să mă auziți, sper să mă auziți, bineînțeles. Și cam atâta vreau să spun cu anunțul acesta. Dacă vreți să facem, îmi scrieți în comentarii. Sau dacă nu, intrați direct și mă contactați pe Instagram la conea.ro. Cred că o să vă pun și în descriere acest cont de Instagram care l-am eu și noi o să ne regăsim la următorul video. Hai, v-am lăsat. Bye bye, fraților. Nu uitați să bușiți butonul de like, de share, de subscribe. Hai, bye bye, fraților.